Bună ziua și bine v-am regăsit! Astăzi vom discuta despre o problemă reală întâlnită la navă, și anume compresorul de aer. Discutăm întreaga schemă electrică, câteva automatizări într-o singură automatizare, ca să înțelegem cum funcționează, iar după aceea o să vedeți ce ușor găsim problema. Vă recomand să rămâneți până la final, deoarece cu siguranță veți rămâne cu ceva cunoștințe după acest filmuleț. Aici la navă avem 5 compresoare. 3 sunt folosite pentru manevră când intrăm în port, unul pentru condiția normală pe mare și încă unul pentru aerul uzual, care este folosit la punte sau la mașină pentru mentenanță. Avem 2 butelii mari de 16.000 de litri fiecare pentru stocarea aerului. Aici ne pompează aer cele 3 compresoare de manevră și cel de condiția normală. Mai avem o butelie, un minion de 1000 de litri pentru pornirea generatoarelor și încă o butelie de 2000 de litri pentru aerul folosit la mentenanță și punte. Noi o să discutăm despre cele 3 compresoare folosite la manevră. Ele pornesc pe rând în funcție de setarea presostatului și al selectorului de prioritate. Când selectorul celor 3 compresoare este setat pe off, adică când este oprit, ne funcționează doar acela pentru condiția de marș și ne face o presiune în cele 2 butelii principale, undeva la 22 de bari. Îl folosim pentru că nu avem consum excesiv de aer. Când consumul de aer crește, de exemplu la manevre unde motorul principal va fi oprit și pornit de câteva ori, atunci vom porni cele 3 compresoare principale. Iar în funcție de cum setăm selectorul, un compresor va fi lead, adică prioritar, va porni primul, iar celelalte 2 vor fi follow, adică vor urma să pornească în funcție de setarea presostatelor. De exemplu, avem presiunea setată pe butelii de 30 de bari. Lead, adică primul compresor, va porni la 28 și se va opri la 30. Primul follow va porni la 26 de bari și se va opri tot la 30. Iar al doilea follow va porni la 24 de bari și se va opri tot la 30. Asta ce înseamnă? Dacă avem presiune de 27,5 bari, va porni doar compresorul lead, adică cel prioritar. Dacă presiunea scade în butelii la 25,5 bari, va porni și primul follow, adițional compresorului lead. Deci vor merge amândouă. Iar dacă presiunea scade sub 24 de bari, toate cele 3 compresoare vor funcționa, iar ele se vor opri atunci când avem în butelii 30 de bari. Compresorul de condiție normală este setat să pornească la 20 de bari și să se oprească la 22, deoarece nu avem consumatori mari și nu ne trebuie rezervă de aer. Asta când suntem pe mare. Da? Butelia de aer are o valvulă de siguranță. Toate buteliile au din toate cele care le-am descris au câte o valvulă de siguranță, dar vorbim despre cele mari, care se deschide la 31 de bari, în cazul în care compresoarele nu se opresc din cauza unui presostat defect. Întotdeauna dumneavoastră, dacă nu sunteți familiar cu echipamentul, trebuie să discutați cu mecanicii sau cu operatorii, ca să înțelegeți cum funcționează acel echipament și ce trebuie să facă el. Pentru că abia după aceea, dumneavoastră puteți face un troubleshooting corect. Haideți să înțelegem schema electrică, iar după aceea vom trece și la problema pe care am avut-o. Schema se întinde pe 2 pagini și ne va arunca către a 3-a pagină, unde toate compresoarele sunt interconectate prin intermediul presostatelor. Toată schema o luăm pe rând, ca să înțelegem principiul de funcționare al automatizării, iar noi vom discuta astăzi de compresorul numărul 3, deoarece cu el am avut probleme. În primul rând, dacă dumneavoastră nu recunoașteți simbolurile
prezente pe schema electrică, puteți merge la începutul manualului, unde le aveți pe toate explicate. În prima parte avem alimentarea către motorul electric și către partea de comandă și control de 690 de volți. 89 este izolatorul principal. A este ampermetrul. 88 sunt contacții de forță al contactorului motorului. 51 este releul termic, iar M, bineînțeles, motorul electric. După aceea avem două siguranțe fuzibile și bobina contactorului principal 88, care este alimentată la 690 de volți. Vedeți dumneavoastră, tot ce stă în spatele pornirii acestui compresor este un contact al unui releu auxiliar 4X. Când acesta este închis, compresorul nostru funcționează, dar în spatele acestui contact este restul schemei electrice. CPT vine de la Control Power Transformer și el este transformatorul nostru pentru partea de comandă și control. Ne intră 690 de volți curent alternativ, deci toată schema vorbim doar de tensiune alternativă. Și avem 3 ieșiri, 2 de 220 de volți pentru bobinele releelor și contactoarelor și una de 22 de volți doar pentru alimentarea controllerului motorului, la care vom ajunge mai târziu. Să trecem mai departe. Aici avem semnalizarea de alarme pe panoul local. Presiune de ulei scăzută, temperatură aer ridicată. Deci aici se măsoară temperatura aerului produs de către compresoare. Și protecția termică activă. RL1, 2 și 3 sunt becurile, iar 3LT este butonul de lamp test, cu care verificăm dacă vreunul din bec este ars. Când îl apăsăm, se energizează releul 11X și cei 3 contacti normal deschiși se închid. Iar acești 3 contacti auxiliari sunt pentru a semnaliza în caz real problema care apare. Veți vedea când vom ajunge la bobinele lor. Mai departe avem o automatizare esențială compresoarelor, drain and unload. Ce înseamnă asta? Dacă observați, aici avem 3 electrovalvule care sunt oprite, nealimentate. La început, când pornește compresorul, timp de 30 de secunde. Acesta este unload, adică deschide linia de aer către scurgere, pentru ca motorul să nu întâmpine rezistență mare la pornire din cauza presiunii de aer prezentă deja în buteliile de aer. Dacă acestea nu ar fi deenergizate la început, ne va acționa releul termic, pentru că motorul va întâmpina o sarcină. De menționat este că aceste electrovalvule, când nu sunt alimentate, linia este deschisă, iar când ele sunt energizate, linia de drenaj se închide. Deci sunt cumva cu funcționare inversă față de cele normale, care deschid linia când sunt energizate. Iar după aceea avem drain, drenaj. La fiecare 30 de minute de mers al compresorului, aceste electrovalvule se vor deenergiza timp de 30 de secunde pentru a drena apa acumulată în aer. Iarăși, dacă acestea nu funcționează, vom avea apă în buteliile de aer. Apa oricum se adună și noi drenăm buteliile de aer manual zilnic ca prevenție și chiar după butelii pe linia spre consumatori avem și un uscător de aer. De ce uscăm aerul? Probabil trebuie să mai facem un alt film. Păi cum funcționează? Ca nouă să ne plece automatizarea asta, trebuie să închidă contactul auxiliar 4X, pe care îl vedeți și aici, înainte de bobina contactorului principal. Deci când compresorul pornește,
nu vă pierdeți răbdarea, da? Vom ajunge și la bobina 4X. Este mai spre final pentru că toate condițiile trebuie îndeplinite înainte de pornire. Deci, bun, presupunem că este închis. 2.1 și 2.2 sunt două relee de timp cu întârziere la pornire. Primul setat la 30 de secunde, iar al doilea la 30 de minute. Deci, compresorul a pornit. 4X este închis. În momentul acesta, bobina lui 2.1 este energizată. În acest timp nu se întâmplă nimic. Timp de 30 de secunde. Asta înseamnă că electrovalvulele nu sunt energizate. Deci, linia de drenaj este deschisă. După aceste 30 de secunde, contactul releului de timp 2.1 se închide. În același timp, bobina releului auxiliar 2Y este energizată. 2Y are 3 contacti auxiliari. 21-22 se va deschide. Releul de timp 2.1 pierde alimentarea. 43-44 se va închide. Alimentează timerul 2.2, care începe să numere până la 30 de minute și totodată este folosit pentru automenținerea releului 2Y. Iar contactul 2Y se va închide și va alimenta electrovalvulele care vor închide linia de drenaj. În momentul acesta, tot aerul se duce în butelii. Mai departe, releul 2.2, când va ajunge la 30 de minute, va deschide alimentarea lui 2Y, care va tăia tensiunea electrovalvulelor, adică deschide linia de drenaj. Contactul 13-14 se va deschide și totodată va alimenta releul de timp 2.1, deoarece 2.1 va fi închis. Și se reia procesul în buclă. Sper că s-a înțeles. Logica acestor electrovalvule de se închid doar când sunt alimentate este aceea că compresorul stă mai mult oprit, iar drenarea trebuie să fie deschisă atâta timp cât el este oprit. Mai departe. Aici sunt sistemele de siguranță. Avem un presostat, un termostat și releul termic. Atâta timp cât 28X1, 28X2 sunt energizate, iar 51X nu este energizat, avem stare normală de funcționare. Aceștia sunt contacti de automenținere, dar înainte de asta, noi trebuie să le energizăm prin contacții auxiliari ai releului 66X. Releul auxiliar 66X și releul de timp 66T sunt alimentați instant. Dar după 30 de secunde, 66X nu mai este alimentat. Păi ei au rolul de întârziere al alarmelor la pornire, după o resetare, în caz de defecțiune sau după ce cuplăm tensiunea principală. 3R este buton de resetare. Dar aici vedeți că ne apare 31-32 al releului auxiliar 2Y și îl avem doar la presostat. Păi el este pentru a anula alarma în caz de drain sau unload. Îi face un bypass. Da? Pentru că în acest timp când compresorul va face drain sau unload, presiunea uleiului în carterul compresorului va scădea. Iar noi nu ne dorim ca compresorul, să se oprească inutil. Aceste 3 relee ne închid și contacții de la lămpile de semnalizare în caz de defecțiune. La releul termic, în caz de acționare, acest contact va comuta și ne va alimenta bobina releului auxiliar 51X. Dar în același timp vom pierde și tensiunea mai departe. Nu vom mai avea tensiune.
Același lucru se întâmplă și aici. Prin contacții 13-14 ai lui 28X1 și 28X2. În cazul în care avem presiune mică de ulei sau temperatură a aerului mare. Trecem la următoarea pagină. Hai că aproape am terminat și trecem la problema noastră. Vedeți aici că avem notații, un dreptunghi cu linii punctate, iar altul în formă de norișor. Liniile punctate ne arată că acest contact sau un ansamblu nu se găsește în panoul nostru de automatizare și este undeva la distanță. Iar deasupra lui avem și locația. Norișorul ne arată că au fost făcute revizii la schema electrică față de original. Revizii făcute până a se pune în funcțiune sau după aceea aduse modificări. Pe pagina asta vedeți că îl avem în sfârșit și pe 4X, care ne dă comanda la contactorul principal 88. Nu sunt multe de vorbit aici. Avem în general funcția de selectivitate, care v-am spus și mai devreme cu lead și follow. Și pornirea compresorului de la fața locului sau de la distanță, manual sau automat. Dacă toate condițiile de mai devreme sunt îndeplinite, punem pe local din SMC, adică controlerul motorului, iar acest contact 4 este practic o bobină acționată de 3C. Ce înseamnă 3C? Start. Butonul de start, adică start. 4X este energizat și în același timp ne energizează și contactorul principal. Pe remote, atunci ne va arunca la pagina compresorului 1, unde aici avem funcția de selectivitate, lead, follow și manual, și cele trei presostate de care am vorbit mai devreme. HM este hour meter, adică contorul motorului, vedem câte ore a funcționat compresorul. 4T, 4Y, 63X fac parte din funcția de selectivitate. Sunt acționate în funcția de poziția comutatorului. Aici avem controlerul motorului, care are și el contacte auxiliare de la alarme. Buton start, stop, reset, lamp test, practic cuprinde tot ce am vorbit mai înainte. Sistemul de monitorizare al navei ne anunță în caz de alarmă prin intermediul releului auxiliar 84, a cărui bobină este comandată de controller. Semnalul de run este arătat în computer și în consolă din două contacte auxiliare atașate contactorului principal. Bun, acum haideți să trecem la problema noastră. La plecarea din port, în timpul pregătirii motorului și agregatelor pentru manevră, am pornit toate cele trei compresoare de la distanță. Toate au pornit fără probleme, dar la scurt timp, compresorul numărul 3 ne-a dat alarmă de anormal. Bun, am mers la panoul local, acolo nu era prezentă nicio alarmă, dar am apăsat butonul de reset și acesta și-a revenit și a funcționat. Am plecat din port, iar a doua zi am început, bineînțeles, investigațiile. Păi în prima fază, hai să gândim puțin logic. Dacă el a dat alarmă după scurt timp de la pornire, înseamnă că trebuie să fie unul din sistemele de siguranță. Dacă era releul termic, ar fi trebuit să-l resetăm. Pentru că acela se resetează manual dinăuntru, da? Dar nu am resetat nimic. Deci, excludem problemele cu motorul. Și ne axăm pe presostat și termostat. În primul rând, ce avem de făcut? Încercăm să simulăm aceeași problemă ca să avem aceleași rezultate. O să începem cu presostatul, iar ca să îl simulăm, îl vom deconecta să vedem dacă avem alarmă doar în calculator și nu avem local. Dacă avem și local alarmă, înseamnă că nu este el și vom trece
Mai departe, am pornit compresorul, a venit alarma, după cum auziți. Deci este prezentă în calculator. Mergem și la pagina compresoarelor de aer. Alarma este prezentă. Iar acum verificăm local. Nu avem nicio alarmă. Becurile funcționează. Deci se pare că am nimerit-o din prima. Dacă sărea releleul termic, de exemplu, nu mai simulăm. Prima dată identificăm problema. Măsurăm motorul, contactor și așa mai departe. Simulăm problema doar când nu sunt cazuri grave. Păi hai să ne uităm pe schemă. Verificăm 21-22 de la releul 28X1. Noi nu am resetat alarma, deci trebuie să fie contact închis. Deconectăm un fir pentru o măsurătoare corectă. Avem 32 de megaohm. Deci, nici de cum închis. Acest releu este defect și îl vom înlocui, dar o să închidem manual contactul doar ca să vedeți dumneavoastră că acolo este alarma. De ce nu am verificat presostatul primul? Pentru că, mai țineți minte, am spus că după reset compresorul pornea. Dacă era presostatul de vină, compresorul nu mai pornea. Luăm un releu nou, îl schimbăm, dar dacă observați și vecinul lui pare afectat, adică 28X2. Acesta este responsabil pentru temperatura aerului mare, tot pentru alarmă. Îl schimbăm și pe el. Întotdeauna nu uitați, marcați la loc numărul contactoarelor, deoarece și alți electricieni vor lucra după dumneavoastră. Iar acum o să testăm iarăși, tot cu presostatul deconectat. Bun, acum avem alarmă și în panoul local. Legăm presostatul la loc. Și facem o probă ca să fim siguri că este pregătit de următoarea manevră. Vă rog să lăsați un comentariu dacă v-a plăcut acest troubleshooting și această explicație sau dacă aveți întrebări și nelămuriri. Eu sunt Bogdan, vă mulțumesc pentru vizionare și răbdare, vă doresc toate cele bune și spor la treabă!